Degeaba te concentrezi acum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, așteaptă campionul! Hai, puneți-mă viți! Încă te duci pe rână, mă? Bă, dar ce te duci? Îi trag pistoale. Bă, dar știi care-i norocul lui? N-are ce să-l tragă, bă! La mine și un cam de trage! 2. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Dacă vezi acum. Cum e? Una, Veneați primire, ca să primire acum. 2, Dai, 3, 4, 5, 6-7 deja face balonul așa. La 11 nu mai vezi 6, bă, dar ce veneați primire? 7, 8, 9, hai, 10, hai, 11, vezi cum pleacă parpalela, 12, hai, du-te! Hai, ridică-te, hai că poți, hai! Hai, du-te! Dai!